much for inviting me for this webinar. Pentru început, vă mulțumesc că m-ați invitat la acest webinar. I'm honored to be here and represent TaKaDu. Sunt onorat că sunt aici și reprezint TaKaDu. We also. TaKaDu is a company that was established 10 years ago. TaKaDu a fost înființat acum 10 ani. We are a cloud-based software solution. Ne bazăm pe o soluție software bazată pe cloud. And we're the pioneers in using data analytics to detect leaks and other events in the water distribution networks. Și suntem o companie care se bazează pe informații analitice de date pentru a prezice evenimentele și a determina pierderile dintr-o rețea. I personally joined TaKaDu 6 months ago. Eu personal am venit în echipă acum 6 luni. I spent many years in research, international research and consulting organizations, mainly in the telecom and the IT space. Am lucrat mulți ani în consultanță în organizații specializate în telecom, bazate pe software. This is as a background. Asta este nivelul de background, de cultură al meu. If you want me to start the presentation, I'm happy to do this, unless you want to wait. Okay, I think we can start. It's almost 6 o'clock. Okay, so I will share my screen. Okay, do you see my screen? Yes, yes, we see. Okay, wonderful. So in this presentation, I'm going to cover the water sector challenges. În această prezentare aș dori să acopăr provocările din sectorul apă. The TaKaDu offering and the way our solution addresses the challenges. În modul în care TaKaDu vede și oferă soluții pentru aceste provocări. The TaKaDu installed base. Despre baza de informații instalată la TaKaDu. The deployment process of our solution. Despre modul de deployment, de a pune în practică aceste soluții. The experience during the first year with TaKaDu. Și despre experiența cu primul an în TaKaDu. And the customer reference. Și bineînțeles de referințele clienților. Okay, we see some common challenges when we speak to water utilities in the market. Vedem niște provocări care vin din utilizarea apei de către companiile de apă. Water loss is the most common challenge and includes both the physical and the apparent losses. Pierderile de apă este una dintre principale și include de asemenea ambele sisteme de țevi și pierderi efective. Next is operational efficiency that focuses on back office employees efficiency, prioritize dispatching of field teams, and the cost of leak detection and repair. Următoarea este eficiența operării, care se bazează mai mult pe echipele care stau în spatele acestei platforme și despre modul cum ei acționează. Then customer service is around improving the customer satisfaction through reducing outages and improving the quality of service. Apoi serviciul de clienți, care se ocupă de creșterea calității serviciilor și de mulțumirea clienților noștri.
Digital transformation is about handling what is called the data tsunami with ever-growing systems and sources that producing different data. Transformarea datelor este, practic, se ocupă cu aceste informații multiple, tsunami de date care vin și au ca bază și au ca scop să pună toate datele la un loc. Digital transformation, regulatory compliance is around water quality, pressure, and non-revenue water goals. Acordul cu reglementările în vigoare se referă la calitatea apei și, de asemenea, la problemele de pierdere de apă și de presiune. And knowledge loss is about dealing with aging workforce. Iar ultima zonă este, practic, pierderile de cunoștințe ale unor companii care reprezintă îmbătrânirea angajaților. Îmbătrânirea angajaților. Scuze. So what central event management means? Deci ce înseamnă evenimentul central? TaKaDu collects the data from meters that monitor the network operation, such as flow, pressure, water level, PRV, and water quality meters. TaKaDu colectează informații de la instrumente care măsoară parametrii în rețea, cum sunt senzori de presiune, valve PRV-uri și alți senzori. These meters are spread all over the network, and the utilities collect this data centrally in one or more data sources. Acești senzori sunt împrăștiați în rețea și companiile colectează aceste informații într-una sau două surse. Then the solution converts the data into knowledge by analyzing this data. Apoi soluțiile convertesc aceste date în cunoștințe, convertind aceste date and detecting of anomalies that imply on leaks and other asset malfunctions. Și detectează anomaliile care implică pierderi și alte disfuncționalități. Beyond the leak detection or the event detection, TaKaDu is a platform to manage the life cycle of events. Dincolo de pierderile de apă, TaKaDu este o platformă care monitorizează ciclul de viață al evenimentelor. Supporting an effective decision making. Suportând o decizie efectivă. Eliminating silos between departments. Eliminând silozuri, se traduce între departamente, s-ar putea să spun altceva. And actually it's forming a centralized dashboard for information from other solutions. Și practic este un tablou de bord formal pentru implementarea altor soluții. So let's now go deeper to understand how the leak detection actually works. Haideți să mergem mai departe, să înțelegem cum detecția pierderilor funcționează. We receive the data, the meters data in our cloud every hour. Noi primim informațiile de la instrumente în sistemul cloud în fiecare oră. And the data resolution is 15 minutes. Rezoluția datelor este la 15 minute. Then the system automatically learns the behavior of the water supply in each DMA. Iar sistemul învață automat comportamentul surselor de apă în fiecare DMA. Then the system cleans outlier values. Apoi sistemul curăță valorile acestor layere, în fine, acestor nivele. It creates predictions and automatically complements short data gaps.
și creează predicții și automat umple acele goluri de date. Then the system checks for anomalies by comparing the actual received data with the historic and network predictions. Sistemul detectează anomaliile și verifică datele cu predicțiile istorice. And the system checks for searching for slow developing leaks. Și sistemul se va orienta către micile pierderi din rețea. When there is an anomaly, a significant anomaly in terms of time and magnitude, this is when the system declares about it as a leak event. Sistemul, când vede o modificare în mărime și intensitate, atunci va detecta această modificare și va da o alarmă, cum s-ar spune. So the whole cycle, the entire cycle from receiving the data until the leak detection, it takes only 1 hour and it operates continuously. Tot sistemul face această analiză într-o oră și permite să fie operabil în continuare între momentul colectării datelor și a efectuării predicției de pierdere. So this way, TaKaDu is monitoring the network 24/7. În acest fel, TaKaDu monitorizează rețeaua 24 de ore pe zi, 7 zile pe săptămână. So what we see here is an anecdote from the Corona time. Aici se poate vedea un grafic pe perioada coronavirusului. What TaKaDu does is smartly detecting of events, but also in a smart way avoid raising false events. Și TaKaDu determină inteligent apariția unui eveniment și previne dezvoltarea altui eveniment ulterior. If you look on the left side on this part of the screen, În partea stângă a ecranului, dacă vă uitați, based on the history records, you may think there is here a problem since the actual flow is significantly lower than the anticipated flow in the DMA. dacă vă uitați în grafic, veți vedea că pe baza informațiilor din trecut se vede că debitul real este mai mic decât debitul estimat, așteptat în realitate. The green line is the history prediction and the blue line is the actual values received from the network. Graficul albastru este debitul real, iar graficul verde este predicția istorică a debitului. However, when we compare the data from the network with data from similar DMAs, Dacă comparăm datele din rețea cu datele dintr-un DMA similar, so we see that the behavior of the water supply in the DMA is completely normal and there is no need to open an event here. dacă ne uităm la valoarea graficului, observăm că debitele de la rețelele de apă, de la sursele de apă, sunt absolut normale și nu este nevoie de apariția unui eveniment aici. This way the system is avoiding opening events because the history is not accurate and the network prediction is providing the real situation and no need to open events. Aici, dacă observăm, platforma evită deschiderea unui eveniment analizând trecutul, pentru că în istoric se vede că predicția nu este comparabilă cu realitatea și aici, măsurând corect, se observă că nu va fi nevoie de un eveniment, de deschiderea unui nou eveniment. TaKaDu automatically detects multiple type of events beyond leaks. TaKaDu determină evenimente multiple în zona pierderilor.
We see here pressure events and PRV failures and telemetry problems and faulty meters and many others of missing data and other information. All this information the TaKaDu system detects from the sensors and meters in the network. Observăm aici o grămadă de probleme în operare, probleme cu presiunea, probleme ale instrumentelor de măsură, evenimente ale telemetriei, precum și alte probleme care pot apărea. We are also in a process of developing a new type of events around pumps in pumps operation in the wastewater network. Suntem în curs de dezvoltare a unor sisteme care să deschidă evenimente în domeniul operării în apele uzate și al pompelor. As a central event management, TaKaDu integrates with additional systems. Ca un sistem integrat de management al evenimentelor, TaKaDu poate integra și alte sisteme. The information from these systems complements the event detection of TaKaDu. Informațiile venite de la aceste sisteme completează sistemul de pierdere al TaKaDu. So, for example, through the integration with IBM Maximo, De exemplu, prin integrarea cu IBM Maximo, we present work orders in our system that are related to activities of the utility in the DMA. putem organiza comenzi de lucru în sistem prin utilizarea personalului din DMA-uri. The integration means that there is no need to go outside of the TaKaDu platform because all this information is available in the TaKaDu screens. Bun, informația de la aceste surse se găsește în platforma TaKaDu, pe sistemul TaKaDu și nu trebuie să ieșim din această platformă. Okay, so this is how a typical leak event looks like in TaKaDu. Acesta este un eveniment tipic vizualizat pe platforma TaKaDu. So as a platform to manage all the leak detection and repair activities in the same solution, Noi avem o platformă care pune în aceeași soluție pierderile de apă și reparațiile. we can see in one screen a lot of information about the event. Putem vedea într-un singur ecran multe informații referitoare la acest eveniment. So we can see here the type of the event and the magnitude. Putem să vedem tipul evenimentului și gradul de mărire a lui. We see here the name of the DMA, when the event was updated, the status, and who is assigned to deal with this. Vedem numele DMA-ului, când a fost evenimentul deschis și numele celui care a fost asignat, a fost atribuit. We see here actual data and calculation about the event. How much water was lost, how long is this event, and the last comment made about this event. Avem aici date referitoare la acest eveniment, câtă apă s-a pierdut, cât a durat evenimentul, precum și alte comentarii legate de eveniment. These are some operational buttons to manage the event. Avem câteva butoane operaționale care să managerieze evenimentul. Over here we can see different type of views of the event, from the graph, the history about the event, external events, and the location. Aici avem o posibilitate de vizualizare diferită a ceea ce se întâmpla evenimentului prin prezentare grafică, un istoric, alte evenimente externalizate, precum și locație. And this is the map of the DMA, so you can see here where the event is happening. Aici avem o hartă a DMA-ului pentru a putea vedea și vizualiza unde are loc evenimentul. I will now explain a little bit about the graph here.
Putem explica puțin despre grafic? What we see here on the white section is when the prediction and the current data are overlapping. În partea albă putem să vedem când predicția și datele sunt suprapuse. This is a normal behavior of the network, of the water supply in the network. Este un comportament absolut normal al surselor de apă în rețea. In point A, this is where the system detected the event, and we can see there is a gap between the current data and the prediction. În punctul A observăm că sistemul detectează un eveniment și va fi o diferență între predicție și evaluarea reală. The system starts to or continues to take data from the network and calculate the magnitude of the event and how the gap is growing. Sistemul preia în permanență controlul și calculează datele față de istoric și va arăta cum crește această diferență. So this specific event, when it was detected, the magnitude was about 3 or 5 liters per second. Când a fost detectat acest eveniment, magnitudinea a fost cam de 3-5 litri pe secundă. And the event reached a level of 11 liters per second on point B. În punctul B, evenimentul a ajuns la 11 litri pe secundă. În So punctul B. this whole event was about 1 week Iar since it was detected. acest eveniment a durat o săptămână din momentul în care a fost detectat. The users in the control room of the utility, they can decide at which point they would like to send the team to the field to fix the leak. Utilizatorii din centrul de comandă pot decide în orice moment când vor să trimită echipele pe teren să repare pierderea. If the event is low magnitude or there is no major leak, they can wait and see how it is developing. Dacă evenimentul este de o magnitudine mică și nu e o pierdere mare, pot să aștepte să vadă cum se dezvoltă ulterior evenimentul. All the process from detecting the event is managed through our system and can be transferred from one user to another and assigned it to the field team. Tot sistemul este făcut de platformă și poate fi, toată analiza evenimentului poate fi transferată de la un user către alt user. Point B is where the leak was finally fixed. Punctul B este când pierderea a fost efectiv reparată. The users in the control room send a survey team to search the DMA and find the location of the leak. Userii din camera de control trimit echipele pentru a căuta în DMA și a găsi cu precizie pierderea. In some cases, there may be more than one leak in the network, and you will see just one leak. În multe cazuri pot fi mai mult decât o pierdere în rețea și totuși se vede o singură pierdere aici în grafic. The users cannot close the event when they want. Userii nu pot închide evenimentul când doresc ei. Any attempt to close the event before the leak was found and detected, the system will automatically reopen the event. Orice tentativă de a închide evenimentul înainte de a fi reparată pierderea, sistemul va observa și va redeschide automat evenimentul. This is a process that is called repair verification. Acest proces se numește verificarea reparației. The system, when the leak was fixed, the system received few new cycles of data from the network to make sure that the system is back to normal behavior. În momentul când s-a reparat pierderea, problema, sistemul va primi câteva cicluri de date noi și va verifica din nou să fie sigur că nu mai se repetă problema.
only when the system understood there is no additional leaks, this is when the system automatically marks the event as ended. Când sistemul va observa că nu mai sunt diferențe față de istoric, atunci el va marca că evenimentul s-a închis. In this specific event, the water loss in 1 week was about 5 million liters, which is about 15,000 Australian dollars. În acest caz, evenimentul respectiv a dus la o pierdere de 600.000 de litri, care înseamnă destul de mult. N-am fost atent la sumele exacte, dar foarte mulți bani. The big value for the utility is the early detection of the event, because these events could last sometimes a year and more without being noticed under the ground. Marele avantaj al platformei este detectarea timpurie a evenimentului. Acest eveniment, gândiți-vă că ar fi putut să dureze până la 1 an în pământ, fără să fie observată o pierdere, și sumele sunt considerabil mari, sumele pierdute. If you take the numbers and annualize them, the utility could lost 250 million liters in 1 year, which is something like 750,000 Australian dollar from 1 leak only. Dacă cuantificăm aceste pierderi la nivelul anului, se poate observa o pierdere în bani de 700.000 de dolari, dacă n-ar fi fost detectată la timp. And this is another example of event. Again, you can see when the event was detected, the gap between the prediction and the current data. Aici este un alt exemplu de eveniment. Vedeți că în momentul în care evenimentul a fost detectat, a început să crească această distanță între valoarea istorică și valoarea reală. This is a leak event of 9.5 liters per second. Acesta este un eveniment de 9 litri pe secundă. We see that this leak became a burst. Observăm că această pierdere devine o spărtură în toată regula. And over here on point B, this is where it was finally repaired and the network got back to normal supply. Și aici, în punctul B, deja s-a făcut reparația și rețeaua a devenit în mod normal de livrare a apei. These are few other screens and modules of the system. Go ahead. Acestea sunt alte câteva ecrane și module ale sistemului. We have a dashboard with different data from the network. Avem un tablou de bord cu diferite date din rețea. Geographical ordering of the DMAs. O ordonare geografică a DMA-urilor. And different type of reports with data from the network. Și diferite tipuri de rapoarte cu date din rețea. TaKaDu is a mature solution. TaKaDu este o soluție matură. And as evidence, you can see here a partial list of customers from 12 countries around the world. Și vă prezentăm aici o listă cu clienții noștri din 12 țări. And you may recognize one in the middle, your friends from Bucharest. Și în mijloc recunoscuți prietenii din București. Apoi nu vă gândesc. Some of these companies are working with TaKaDu for 10 years. Unii din acești clienți lucrează cu TaKaDu de 10 ani. And they continue using our service through multi-year agreements. Vor continua colaborarea cu noi printr-un agreement multianual. TaKaDu is a sophisticated solution.
TaKaDu este o soluție sofisticată and still the deployment of our system takes only 8 weeks, 2 months. și cu toate astea implementarea sistemului nostru ia între 8 săptămâni și luni. This is a proven methodology that worked for dozens of customers around the world. Aceasta este o metodologie aprobată care lucrează bine pentru clienți din lume. Our cloud-based software solution requires no local installation and minimal IT resources. Este o soluție software care nu necesită instalare locală și rezerve minime IT. The value utilities see from along the first year with TaKaDu is developing. Valoarea pe care au văzut-o companiile de apă, chiar din primul an lucrând cu TaKaDu, it starts with understanding the functionalities of the system. începe prin a înțelege funcționalitatea sistemului, visibility and transparency into the network, vizibilitatea și transparența în rețea. It continues with detection of prediction-based events. Continuă prin detectarea bazată pe predicția evenimentelor, Detection and management of events. detectarea și managementul evenimentelor. It continues also with collaboration between departments. Continuă cu colaborarea dintre departamente And gradually adoption of new work processes in the utility. și adoptarea graduală a unor noi procese de lucru în companie. Then the users learn how to use integrated data from other systems in the TaKaDu portfolio or platform, sorry. Și apoi userul învață să integreze și alte sisteme în platforma TaKaDu, Rolling out the TaKaDu to other areas in the network. rulând platforma TaKaDu în alte zone din rețea, And deploying of additional modules of our system. prin instalarea unor module adiționale ale sistemului. So as I mentioned before, we have dozens of customers around the world, and they all have seen great value and savings since deploying our system. Cum am spus, avem o mulțime de clienți în lume și toți au văzut marea valoare la instalarea acestor sisteme. This is an example of Australian customer demonstrating gaining a lot of tangible values following the deployment of the TaKaDu solution. Acesta e un exemplu a unui client din Australia care a înregistrat o creștere în valoare implementând sistemul TaKaDu. 9 billion liters of water avoided in the first 2 years. Au fost 9 miliarde de litri de apă recuperați în primii 2 ani folosind sistemul TaKaDu. 66% reduction in repair cycle. 66% reducere în ciclurile de reparații. And this is very important, recurring value since 2013, 10 times the ROI. Iar importanța este în recuperarea valorii de investiție din 2013 este de 10 ori față de cât au plătit pe implementare. And much more in reduction of after call hours and reduction in reactive jobs and so on. Și multe alte beneficii, precum reducerea în orele după program, reducerea în joburi care trebuiau să mai fie în plus, precum și altele. This is it, and I would like to thank you for the translation. You are welcome. Aceasta este tot și ne mulțumește pentru traducere. Ok. We have some chat list. I will ask if Alin, putem să punem întrebările Da, sigur. în chat? Sigur. Ok.
We have one question. I will take it in chronological appearance. Yes. Is the platform is based on the predictions made in studying the history. Which period is necessary for this historic? For instance, we usually ask for 1 year, but even if there is only 3 months, that could be enough. De obicei se cere un an de zile istoric, dar se poate utiliza și pe 3 luni. Okay, the next one. This system is very clever and it's relatively simple when you have meters like flow meters and pressure sensors. Does it count the new clients which can be into DMA, new user, clients of water? I'm sorry, I didn't understand the final question. Okay. When you have all sensors installed in a DMA, yes, the system could predict even when you have new clients, like a new factory, the new mall, the new consumption of the water. The system could take this into consideration, the new clients in a DMA. We are not connected to the end users. Unless the end users are big factories, hospitals, airports sometimes. So we have, they have a flow meter when you enter the zone of the factory or the hospital or the airport. Okay. But we're not connected to the end user, which one of the end users. Nu sunt conectați la clienții finali, nu țin cont de ei. E posibil atunci când sunt clienți foarte mari, precum fabrici noi, spitale, aeroporturi, să ia și de acolo informații de la un debit metru, dar de obicei nu sunt conectați la clienții ăștia. If you are connecting a new factory or a consumer that consume a lot of water and you are not putting a flow meter at the entrance, we will see that there is a new user or a new consumption, high consumption, but we will not know where it comes from. We will notice that there is a change in the water supply behavior in the DMA. Ok, când va apare un consumator de nivel mare, o fabrică sau altceva, va trebui pus un contor acolo. Se va vedea că apare un consum anormal de mare, dar nu vor ști unde se află acest consum în DMA. Okay, thank you. Another question is, which is the minimal requirements of the system? How precisely can indicate the malfunctioning or defects? And what is about digitalizing? Could be a small area like a pilot zone implemented to a small locality, a small village, or how big should be the network? How many sensors? So we can take these questions by, okay, first one, which are the minimal requirements of the system? Okay, the basic requirements of the network, first of all, it should have DMAs. Pentru început, cerința minimă este ca să fie DMA-uri. Okay. In terms of meters, the basic is to have flow meter in each DMA, so we know how much water is coming into the DMA. Trebuie să avem implementate debitmetre în fiecare DMA, să știm câtă apă intră într-un DMA. Then it also required to collect the data from the meters digitally and into sources that we can get the data from these sources, like a SCADA system. Apoi, trebuie să colectate toate datele de la aceste instrumente într-o zonă. Poate fi un server de unde să își poată prelua datele de acolo. In terms of the size of the network, we usually operate in utilities that have something around, at the minimum, 300 or 400 kilometers of water mains in the network, distribution water. Ca dimensiunea rețelei operează în zona între 300 și 500 de kilometri de rețea de distribuție. Okay, do you need also
to have a pressure sensor, and how many, or it's only the flow information necessary? The flow is the most important. Of course, that pressure is also good to have, and this will we can indicate also about pressure events. If there is an increase in the pressure, sometimes this can also indicate about potential leaks, or if there is so we can indicate about level of pressure in the DMAs if they have pressure meters, of course, but it's not. This is not mandatory. Ok, de bază sunt informațiile de la debitmetre, pot fi integrați și senzorii de presiune, pentru că pe baza lor pot să determine evenimente când scade foarte mult presiunea într-o zonă, sau dacă e nevoie, chiar pot să preia informațiile de la presiune, să le arate și pe astea în platformă. Ok, so for now, I think this was the questions on the chat box at this moment. Sorry. So we have another one. E foarte isteață metoda de detectare a apariției spărturii. It's very clever, the method of detection of the leak appearance. Pentru că la noi e o problemă foarte veche, nu știm de când a apărut spărtura. We have this problem in our network. We don't know how long the leaks is there, but we will find it. Deci, felicitări pentru asta. So, congratulations, it's a very nice job. Thank you. Sometimes these leaks, if they are not on the ground, if they are underground, it can take a year and sometimes more until it will burst, and then there is a collateral damage, and the effect is much bigger than if it was detected at the very early stage, and give the utility the time that is suitable for them to go and fix before it will create the big damage or affect the life of people in the neighborhood when it's burst. Multe ori aceste pierderi sunt îngropate și nu apar la suprafață și de cursul anual pot ajunge să efectiv să se spargă țeava foarte mult și atunci apare un consum foarte mare și ăla poate ieși ceva mai târziu la suprafață și în final poate afecta atât viața consumatorilor, dar și companiile de apă prin pierderile suferite. Deci, ok. Întrebarea este totuși cum face evaluarea pierderii volumului de apă? The question is, how do you determine exactly the water loss, the quantity? How much we determine the quantity? Yeah, the quantity. How do you determine the quantity of the water loss? So we get the data from the utility in terms of the size of the network, the flow. We do the calculation, and this is how we can determine what is the magnitude of the leak or the pressure or the flow. Ok, se iau datele de la companie, de la instrumentele de măsură și pe baza lor detectează cantitatea de apă pierdută. În funcție de presiune, de mărimea rețelei, de diametre. Din păcate, într-un DMA avem mai multe spărturi. Unfortunately, in one DMA, we may have more leaks. Sorry, I did not understand. Unfortunately, in one DMA, we may have more leaks than one. Yes, this is the per verification. So if we know there is a leak, we go and survey the DMA, searching for the leak. Este o preverificare. Este o preverificare. În cazul când știm că avem ceva pierderi, vom merge să facem determinarea pierderilor în acel DMA. Now we go and fix this leak, and the system tells us if the leaks was repaired or not. If it was not repaired, we understand there are more leaks in the... Ok, mergem și reparăm aceste pierderi și sistemul ne va spune ulterior dacă le-am reparat sau nu.
if there are more leaks, the system will show that the problem was not repaired. Dacă mai sunt în continuare Dacă mai sunt în continuare pierderi mai multe, sistemul ne va spune că nu s-au reparat toate. The event will remain open until we solve all the leaks in the DMA. Deci evenimentul va rămâne deschis până când se vor repara toate spărturile din DMA. Toate pierderile vor fi rezolvate. Întrebarea mergea puțin mai departe, dacă poți ține cont și la calculul activelor, plecând de la spărturile acestea apărute pe anumite tronsoane. The question is a little beyond that. Could you calculate the active, taking into consideration this leakage on the network? Sorry, once again, I did not understand the question. So can you calculate the actives, taking into consideration these leakages? You mean how many leaks there are in the network? I think so. This means actives. Yes, on a pipe. Yes. I'm not sure we can tell in advance how many leaks, but we locate the leaks, we fix them, and we will know if there are additional leaks, and we will have to survey for them. Ok, nu știm câte sunt, le căutăm, le reparăm și apoi le urmărim în continuare să vedem dacă mai sunt. Okay. Thank you. Thank you. I think we have another questions. You see it, how many flow meters can the system take and what type of sensors will take? Any number, any type of sensors, we can connect with any system, any sensors, how the data is entering the system. As I explained, we get the data to the cloud by scripts that the utility is setting, and this is how the data arrive in our cloud, and this is where we start to analyze it. Okay, nu are importanță numărul de bitmetre. Pot lua foarte mult numărul de DMA-ului. În funcție de astea se poate face o propunere la final. O chestie estimativă măcar. Even, let's say, a range between and between. Let's say for 500 kilometers with, I don't know, 10 DMAs. Well, I don't want to get into exact details. We estimate. Să discute separat această chestie în Timișoara cu tine. Bun. Numai să spuneți că în afară de București, care e primare, toate Timișoara e cea mai mare cumva. Okay. Besides Bucharest, which is the biggest one, Timișoara could be the following size of the network. You know, okay. With these 600-700 kilometers, could be one of the biggest in Romania. Actually, in Romania, the size of the networks, it's somewhere there between 300 kilometers up to 700 kilometers. Yes. This is the cities. We have also smaller cities, which is less than 200 kilometers network. So if you consider only the big cities to apply these solutions, Timișoara could be one of them for having a... So I said that we can work in networks at the size of 300 to 400 kilometers at the minimum. Below this, it's too small for us and it may become too expensive, because as much as you put more kilometers in the network, as you grow with the area, the price per kilometer is going down. Ok, uzual ei lucrează de la 400 de kilometri în sus, pentru că dacă sunt mai mici rețelele, deja prețul devine foarte mare raportat la kilometru de rețea. Cu cât ai mai puțin kilometri, cu atât crește prețul pe rețea și nu știe dacă mai e convenabil atunci pentru utilizatori, pentru companii. Bun, te întrebăm altfel atunci.
dacă ei se bazează pe debitmetrele care trimit informația cât e debitul și au un istoric, trebuie să primească date de la facturare, consumatori, ca să facă așa o diferență. Ei găsesc defectul și îmi spune doar că este în DMA-ul ăsta sau îmi spune că este pe strada cu tare? Cât de precis e localizarea asta? Okay, then if you take the information only from flow meters in one DMA and you do not collect the information from the consumers with local meters, how precisely could you estimate the location of the leakage in that DMA? Could you indicate also the street or just information about the leakage in that DMA with one flow meter? We usually don't know exactly where is the location within the DMA. This is the reason for having DMAs. Because if you have one city and there is a leak in a city without DMAs, so you have to search the entire city. This is why the idea of DMAs is to divide the city into smaller sections, and then you can start searching in one DMA and not the entire network. Okay. Ei nu știu exact unde se află pierderea în DMA. Ei știu că este în DMA, de aceea orașul trebuie împărțit în cât mai multe DMA posibile. Dacă nu ar fi împărțit în DMA, ei ar spune, da, ai o pierdere în acest oraș și atunci ar trebui să cauți pierderea peste tot în oraș. Ideal este ca orașul să fie deja separat în cât mai multe DMA-uri să poată fi utilizată treaba asta. Care este avantajul atunci să utilizăm TaKaDu comparativ cu a analiza de unul singur debitul normal? Că acolo fiecare, dacă se uite, observă dacă au crescut sau dacă au scăzut. Și atunci, dacă au crescut, îți dai seama că îți gauzi. Okay. Ce avantaj are softul? Which is the advantage using TaKaDu software compared with the self-analysis of the flow during the period, you know? Because they can do by themselves this analysis. Surveying of the flow, seeing, okay, it's big, it's low, they can see if they have a difference between historic or not, expectation or not, which is the advantage using TaKaDu software. So the TaKaDu is a more sophisticated solution that can provide information not just about leaks, but on other events. This is a central event management. Ok, TaKaDu este o soluție software mai inteligentă care nu doar detectează pierderi, ci este un management al evenimentelor care apar în rețea. When you have multiple leaks, and if, as Alin said, maybe 50% of water NRW, there are small developing leaks that it takes a lot of time until you identify them as leaks, and we can identify them at a very early stage. Când ai mai multe pierderi într-o zonă, atunci nu poți ști care este mai mică, care e mai mare. Și aceste ape NRV, Non-Revenue Waters, nu pot fi cuantizate. Ei, prin acest sistem, pot să dea informații în momentul în care apar evenimentele, să stopeze pierderile. And the time that it takes for a person to go over the night flow on a daily basis, it takes much more time that you could use this person to do other tasks in the utility and let the system detect events and tell you which events are more critical for you to deal with because they are growing faster or they are in more strategic location. Ok. Unei persoane în cadrul companiei ia foarte mult timp să facă analiza asta a debitului de noapte. Și atunci, luându-i foarte mult timp comparativ, softul prezice mult mai rapid orice eveniment a apărut și, din ce am înțeles eu, poate să facă și o prioritizare, care sunt zonele unde pierderea e mai mare și unde pierderea e mai mică. Adică nu numai că spune, vezi că în DMA-ul ăla ai o pierdere, dar spune și cantitatea. Uite, acolo e o zonă mare. Din ce am văzut și eu în prezentare, cam asta e ideea. Poate prezice exact unde, în ce DMA-uri ai pierderea și cantitatea, cât de mult este. Și cel mai important e dacă este instalat, afișează momentul în care apare.
In addition to that, the TaKaDu can be used by different departments and users in the utility, from the control room to maintenance, to the field team, to management, and they can decide if there is a problem going on in the same DMA or the same pipes. So maintenance can decide, okay, we need to replace a pipe. If there is another problem, they all speak on the same level and have the same view of the situation in the network. Bun, deci sistemul poate fi accesat simultan de mai mulți useri din diferite compartimente, de la SCADA, de la mentenanță, de la management și pot lua decizii de comun acord urmărind aceste informații, dacă e de înlocuit o conductă, dacă e de făcut o reparație și pot vedea toți imaginea de ansamblu în același timp și să poată să discute pe informații concrete. Okay. Cât de mică este pierderea care o poate identifica? How small could be the how low could be the leakage you see? Which is the minimum? Yes. We can detect leaks at the size of 0.1 or 0.15 liter per second and higher. Deci 0,1-0,15 litri pe secundă de aici în sus. It really depends on the size of the DMA. Depinde foarte mult de dimensiunea DMA-ului. The DMAs can be either big or small, populated or not populated. There are many parameters that impact this. Sunt mulți parametri care impactează analiza. DMA-ul poate fi mare, mic, populat sau mai puțin populat. Bun, dar 0,1 poate să însemne de fapt un branșament. Acum, dacă am informația asta, înseamnă că mă pun să caut acum toate branșamentele de acolo? So 0.1 liter could be a house connected to the main. This means we should find all connected houses for this very small leakage. Yes, but this is the idea is that we have a prediction, and we know how the supply is behaving at 7 o'clock in the morning, or 7 o'clock in the evening, at 12 o'clock in noontime, or at midnight. And if we see that there is a gap in the behavior, this is why we can tell this is a problem. If the leak will stay at 0.1 for a long time, it's a not problem. But if it will become 3 or 5 or 7 liter per second, it's growing, then there is a leak, and this is developing and needs to be fixed. Okay. Ei au un istoric al cum se zice, livrărilor de apă, la ora 7 dimineața, la 7 seara, la prânz, și în funcție de aceste date istorice, văd exact cât este consumul real de apă. Și dacă consumul real rămâne față de datele respective undeva în 0,1, nu-i problemă. Dar ideea este că dacă este o pierdere, aceasta se va duce de la 0,1 la 1, la 2, la 7 litri pe secundă, la 10 litri pe secundă, și asta face sistemul. Detectează în momentul în care încep să apară evenimentele astea, să nu ajungă să crească foarte mult. Să puteți lua decizia pe baza unor informații. Dar se bazează pe datele istorice ale comportamentului din trecut pe aceleași perioade ale O să mai intervin un pic. Dacă pornim de la ipoteza în care, cum vă ziceam, în România avem 50% deja există, care trebuie să o căutăm. Istoricul nu ne zice altceva decât că este un consum normal. Da. Cum le găsim pe astea? Că noi asta vrem de fapt, să scădem, să ajungem și noi undeva, nu știu, sub 20. Okay. For instance, in Romania we have, let's assume that we start with 50% water loss. We want to go to 20% water loss. So this is our problem here. We start with 50%. This is, in your point of view, the historical normal consumption. How can you do? How can you implement the software to go down to 20%? In this case,
to go from 50% to 20% is much easier than to go from 10% to 5%. Deci e mult mai ușor să cobori de la 50 la 20 decât de la 10 la 5. Because the amount of water loss is so high that it's easy to define the leaks and the overall non-revenue water. It can be also a problem with billing for water. I mean, there is both the physical and the apparent loss. So Okay. maybe some of the water is not even billed. Spune că nu e o problemă să scazi de acolo, am pierdut și eu puțin șirul. Spune că această apă NRV, non-revenue water, e compusă din pierderi, din apă nefacturată și așa mai departe. So, okay, we are talking about non-billing water now, yes? So we have to solve first which is the quantity of non-billing water and then to go further. How can you detect leaks starting with something which you don't have like a history, you know? We You know, have a broken we know how network. much water is coming into the network. And we know, Yes. and you know how much water is billed. Okay. Știm câtă apă intră în sistem, știm câtă apă este facturată. Okay? Yes, we know that. So you can know, you do the calculation of how much water is lost and what is not lost, what is not billed. This is the difference, okay? Because the NRW is billed from water that was lost because of leaks and water that is not billed. Ok, spune că calculând câtă apă intră în sistem și cât e facturată, apare acest NRV care e făcut din două componente, pierderi și apă nefacturată. Ok, da. So Ok. Pentru că noi știm deja câtă apă livrăm și câtă apă facturăm. Vă spuneam, la un singur sat se știe precis totul. Și la un oraș mai mare. Dar și facem zilnic, punem logări, ascultăm. Cum facem să scădem? Că până la urmă asta e problema noastră. Cum facem să scădem nivelul? Okay, we know exactly how much water we deliver and we build to the population in some small villages. And we know that we have this quantity of water loss. We all the time use loggers to detect leakages, but we cannot do something very fast. How can we decrease this water loss? Because we are doing with loggers now, but it's not very, let's say, successful operation. Okay, I think that at this point, when we go into more technical aspects, I will need to bring along more technical guys from our team to address the technical questions. Ok, în momentul ăsta când intrăm în discuții mai tehnice de genul ăsta, va fi nevoie să vină un specialist din departamentul tehnic ca să răspundă la întrebările astea. Deci e posibil mai degrabă pe corespondență să adresăm astfel de întrebări. Cum se fac? I saw that Alexandru asked about the cloud, so there is no extra charges for the cloud. Okay. So we have another questions. Sorry, Alim, we have to translate. For instance, if the night flow, the minimum night flow, it's increasing much more, let's say X%, the platform will see as an event or not? If the night flow is increasing, then you will see it in our system, but the system will compare the actual data both with the history and with similar DMAs. Okay, so I'll give you an example. Ok, 1 minute. Deci, dacă în momentul în care debitul pe noapte crește, platforma va compara valoarea debitului cu valoarea istorică, dar în același timp și cu
valoarea unui alt debit dintr-un DMA similar. I'll give you an opposite example. The opposite example was in Netherlands. Un exemplu opus este în Olanda. The utility in Netherlands noticed in one place a decrease in the water consumption in one evening at the time that the consumption should be very high. Deci în Olanda, compania de apă a observat într-o dimineață o scădere a debitului și în mod normal trebuia să fie exact invers, să crească. So this looks very strange for them. Why there is a decrease, going down in the consumption of the water around 7 o'clock in the evening when usually all the people are taking showers. Asta a fost și contrariul așteptărilor lor și au fost contrariați. De ce a scăzut debitul în momentul ăla când toată lumea trebuia să facă duș și să crească practic consumul? So they compared the data to the history and saw the gap, but then they went to compare the data with other DMAs. Au comparat datele cu istoric pentru aceeași locație și în același timp au comparat și cu un alt DMA similar. And when they compared the data with other DMAs, they saw that all DMAs have shown the same behavior of decrease in water consumption. Comparând datele cu alte DMA-uri similare, au observat că toate DMA-urile au arătat o scădere a consumului în acel moment. It was very strange because 45 minutes the consumption went down, 15 minutes the consumption went up, and then another 45 minutes the consumption went down. A fost ciudat pentru că 45 de minute consumul a scăzut, 15 minute a crescut și iar 45 de minute a scăzut. Alin is smiling because he understands what happened. Alin zâmbește că știe ce s-a întâmplat. It was the football team of Netherlands playing that evening, and everyone was watching football and not taking showers. La ora aceea, echipa de fotbal a Olandei a jucat și toată lumea s-a uitat la meci în loc să facă duș. Da, very funny. This is also give the explanation about the night flow that you ask. Asta este încă o explicație a consumului de noapte de care e întrebat. Okay, another questions. Could you recognize a new connection to the main instead of a new leak of 0.1 liter per second? Not sure I understand what you're asking. I don't know. New connection? A new connection from the house to the main pipe, or could be a new leak of 0.1 liter per second. Could you make the difference between? Usually, at 0.1 liter per second, utilities do nothing. Okay, în mod normal la 0.1 litri nu se întâmplă nimic. It's too small. It's too small for them to deal with this. Prea mică pierderea. But if it will become 5 or 10 liter per second, this is a different story. And usually 5 or 10 liter per second is not one house. Dacă se duce de la 0,1 la 5 litri pe secundă, atunci e o altă poveste și atunci nu se poate considera că e un branșament nou. Și atunci compania trebuie să ia decizii. Ok. Cred că am răspuns la toate întrebările. Vreau să mulțumesc domnului Gavrilescu că ne-a tradus. Plăcere. Așa. Mulțumesc și eu. Mulțumesc și eu că pentru ceea ce ne-au spus. Sper să nu se supere pe noi, că noi suntem cu întrebări pentru a ne elucida. Pentru noi e nou. Then I have to thank you very much for your present and for your presentation. We hope you do not upset because we put some questions directly. No, this is okay. This is the problem we face here, so it is necessary to know how can we solve some of them. We will be happy to collaborate with you, and if any of you or the utilities you represent have questions, we will be happy to support you, give you additional information about TaKaDu, about case studies,
references from different parts, also from Romania, and feel free to contact me with any questions. Ok, mai pe scurt, se bucură foarte mult că suntem prezenți aici și vrea să împărtășească toate cunoștințele și colaborarea